Înainte de a începe acest episod, aș vrea ca să-i fac o promovare lui Răzvan, youtuberul, care are numai 2 abonați și are un videoclip. V-aș sfătui să intrați și pe canalul lui. O să vă las un link în descriere către canalul lui și cam atât a fost și cu această promovare și haideți să trecem la episod. Salutare mea și bine v-am regăsit la încă un episod din nou pe Sorelul și aș vrea să nu uitați să apăsați acel mic butonaj de like dacă mai vreți episod din această serie splendidă și pe Livestream știți că am făcut acest sport așa, deci l-am făcut, l-am mai modificat puțin, pentru că nu intră barca. Dar în principal, cam ăsta va fi acest sport. O să mai lucrăm la el, dar episoadele următoare, după ce o să găsim și noi mină ceva, bineînțeles. Așa, și în acest episod m-aș fi gândit ce să facem. Așa. Să minăm sau să nu. Să punem mâncarea asta mai bine, da. Deci, what the fuck? Uite-te și deci, mie nu-mi vine să cred, uitați-vă. Ia. Chiar cool. Ia uite. 2, 3, 4, 5, 6. A început ploaia. Super! O să ne facem niște cărbune. Asta chiar e tare dacă nu găsești. Poți să faci din dacă var pronțul așa de să faci un cub. Bun. Hai lăsăm să mă mai încet. Bun. Hai să venim aici. Să luăm și pe ăsta. Pe ăsta. Și atât, gata. Am 1, 2, 3, 4, 5. Și cu un stick de asta. Bun. Și noi, între timp, ce să mai facem? Să mai luăm niște semn, să mai construim ceva. În acest episod m-aș fi gândit să facem, în ghilimele, bucătăria. Avem pickaxe, dacă este post. Avem două, ciudat. Ciudat, nu e ciudat asta. Bun, hai să ne facem aici un nisip, o gropiță, o groapă. Uite așa. 1, 2. N-ar cum să nu găsim niște cable, niște stone să luăm. Un sau de ciudat. Hai că o să strângem niște cobblestone sau mai bine hai să facem împreună. Nu. Ok, am găsit niște sandstone. Este de asta, dar nu știu cum se numea, că am uitat. Uite, deci am găsit. 1, 2, 3 și îl spargem. Bun. Cât de enervant e. Așa spun, nu? Că e destul de enervant. Și mi-a făcut și eu Twitter. O să vă arăt contul meu și o să postez și când o să fac live, dacă pe YouTube nu puteți să vă uitați. Așa. Dacă vreți să știți noutăți.
despre mine. Frate, cât de enervant e chestia asta. Nici nu-mi vine să cred. Nu prea. Închisem spawn de aici. Hai să luăm foarte mult cobblestone. Nu? Nu, pentru că mi va trebui pentru furnace. Suri. Piatră de nisip. Găsea. Poate găsim și noi măcar iron. Doamne ajută. Nu ce ajută, mai bine. Că suntem în Minecraft. Ok. Așa. Luăm niște piatră de asta. Bun. Avem 20, e bine. Este foarte bine. Deci cam tot episodul o să găsim. O să luăm cobblestone. Cred. Cred că o să găsim o peșteră sau poate sper. Sper foarte mult să găsim una. M-am plictisit numai. Haide mă, te rog eu. Vreau și eu măcar o peșteră. Măcar una. Nu, deci nu. Nu găsesc. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 și plecăm de aici. Gata. Deja a devenit enervant pentru mine. Pentru că nu găsesc. Și acum hai să facem. Ia să vedem cât s-a făcut. Bun. Nu. Furnace. Bun. Dar ce faci? Desă. 2 aici. 2 aici. 2. Șeful. 2 aici. 2 aici. Și unul pe gară. Merge da. Aici să băgăm uite așa. Pe mine n-a mers, deci nu. Con canabletul. Ok, deci aici băgăm și noi niște de asta. Bun. 35. 21. 15. 12. Atât. Nu, aici spunem de asta. Și aici umplem de tot. Uite care ne trebuie. 1. Nu. 1. 1. 1. Și aici nimic decât niște băieți de ăștia. Că nu avem. Nu avem, din păcate. Din păcate nu avem. Prea mult.
Așa. Hai să ne luăm și copăcii. Deci cam muncim în bază în acest episod. Se pare. Bun. Mergem pe la căsuță. Hai să și îi plantăm la loc. Și unul aici. Nu știu că parcă pot crește și unul lângă altul. Așa. Ok. Tătă. Bun. Grădina de copăcei. Nu. Cam așa ar veni. Triceafol. Uite. Încearcă. Și de asta și atât. Bun. Aici 0. Bun, punem niște de asta. Niște de asta, că avem foarte mult lemn de asta pentru că deci nu strică. Să punem. Nu ne spune nimeni că nu putem. Bun. Nu. Ok. Aici cam se încheie și episodul nostru. Mulțumesc mult pentru atenția acordată și noi ne vom revedea data viitoare.